Sarcina extrauterină reprezintă una din marile urgențe ginecologice. De aceea este important ca după obținerea unui test de sarcină pozitiv, cam în jurul a 6 săptămâni de amenoree, deci de la data ultimei menstruații, pacienta ar trebui să se prezinte pentru un consult ginecologic pentru a diagnostica sarcina în evoluție intrauterin. În măsura în care apar anumite simptome de alarmă și mai repede de 6 săptămâni, ea trebuie să se prezinte de asemenea la un control. De ce spun că este o urgență ginecologică? Pentru că ea poate să aibă un impact vital. În general, sarcina extrauterină presupune implantarea embrionului în alt loc decât este destinat, adică la nivelul uterului. Cel mai frecvent se localizează la nivelul trompei, dar în mod excepțional se poate localiza direct pe ovar sau într-o altă zonă a uterului unde nu ar trebui să se întâmple, la nivelul colului uterin sau la nivelul porțiunii incipiente a trompei uterine. Și caracterul de urgență este că, dezvoltându-se într-un loc neprielnic, creșterea embrionului și a sarcinii în general, într-o zonă care nu se poate dilata, predispune la ruptura acelei structuri. Vă spuneam că cea mai frecventă localizare este trompa uterină, ceea ce poate să ducă la ruptura peretelui trompei, care este bogat vascularizat și rezultatul este o hemoragie internă foarte puternică. E bine ca diagnosticul să se facă înainte de producerea unor complicații, iar foarte pe scurt tratamentul poate fi într-o primă etapă inclusiv medicamentos, dar de foarte multe ori este nevoie de o intervenție chirurgicală. În 90% din cazuri sau în peste 90% se ajunge la extirparea trompei respective. Tehnica chirurgicală este realizabilă extrem de facil pe cale laparoscopică, dar există situații când aceasta este prohibită și se poate ajunge la intervenție clasică. Sarcina extrauterină, trebuie notat, este o urgență chirurgicală care trebuie rezolvată cât mai repede, ceea ce presupune un diagnostic precoce și un tratament la timp.